și al Fiului și al Sfântului Duh. Preacurioasă Părinte Stareți, preacucernici părinți, stimate domnule primar, iubiți credincioși, ne aflăm într-o zi de mare sărbătoare, precum se vede prezența dumneavoastră atât de numeroasă și atât de minunată. Sărbătoarea este foarte mare pentru că ea prefigurează învierea Domnului nostru Iisus Hristos și mai ales, și cel mai important pentru noi toți oamenii, învierea cea de ochi a tuturor oamenilor care au fost, sunt și vor fi pe acest pământ. Precum ați auzit într-o parul care s-a cântat și ieri și astăzi același, în care auzim că va exista o înviere de obște a tuturor oamenilor. Și în urma acestei învieri vom fi judecați după faptele pe care le-am săvârșit și consecințele. Astfel încât Dumnezeu va decide, în realitate noi, cei care am săvârșit faptele, dacă vom fi de-a dreapta sau de-a stânga, dacă vom fi în cerul lui Dumnezeu sau vom gusta moartea veșnică, întunericul cel mai din afară și vom simți conștiința noastră că ne va judeca permanență ca un vierme neadormit. Așadar, sărbătoarea de astăzi este mare pentru că noi aflăm care este realitatea lucrurilor. Aflăm că noi pe pământ trăim vremelnic. Aflăm că destinația noastră este cerul lui Dumnezeu. Aflăm că trebuie să murim cu moarte, dar cu moarte care nu este reală, ci doar o trecere. Trecere din această dimensiune într-o altă dimensiune, pe care noi o dorim fericită. Însă lucrurile se înțeleg cam greu. Și de aceea, sărbătoarea de astăzi ne relatează anumite amănunte la care noi trebuie să luăm seama și să pricepem lucrurile așa cum sunt. Pentru că, din păcate, noi rămânem la senzorial, la ceea ce simțim, pipăim, la ceea ce este palpabil, la ceea ce vedem. În realitate, altfel stau lucrurile. De pildă, din Evanghelia de astăzi descoperim că Domnul nostru Iisus Hristos intră triumfal în Ierusalim. Și lumea îl primește ca pe un împărat. Însă el în opoziție cu oamenii. Atunci când intră în Ierusalim, intră pe un mânz al asinei, nu pe un cal falnic, cum ar intra un împărat. Intră foarte smerit. Calcă pe hainele oamenilor și șade pe hainele apostolilor. Oamenii sunt entuziaști, el este trist. Și nimeni nu pricepe de ce Iisus Hristos este în opoziție. Nici apostolii n-au înțeles. Toți îl doreau un împărat al slavei, un împărat pământesc. El însă intră ca un om smerit. Pe un măgăruș, în cetatea eternă, în cetatea Ierusalim. Pentru că el știa, dacă trebuia să ajungă un împărat adevărat, un împărat real, trebuia să stăpânească și peste viață, și peste moarte. Și ca să stăpânească și peste moarte, trebuia să treacă el însuși, prin moarte, și să învieze din morți, și să fie un împărat al vieții.
El care zicea și rămâne până astăzi cuvântul Său în Scripturi și l-auzim, Eu sunt calea, adevărul și viața. Un împărat vremelnic nu poate să fie stăpân peste tot și peste toate, decât în parte. Un împărat real, un stăpân atotputernic, un Dumnezeu adevărat, trebuia să stăpânească inclusiv moartea, cu moarte pe moarte, călcând pe cum auzim într-o parul Sfintelor Paști. El se îndrepta spre moarte și oamenii îl proclamau împărat. El îi anunțase deja că urmează să fie răstignit și omorât și îngropat. Însă oamenii, inclusiv apostolii, n-au înțeles și au încercat să facă un împărat pământesc care să-i dezrobească de stăpânitorii acestei lumi, respectiv pe atunci stăpânirea romană. Oamenii n-au înțeles un gest infim la prima vedere. Atunci când în casa dreptului Lazar, Maria a desfăcut un vas de alabastru de mir, i-a uns picioarele Mântuitorului Hristos și le-a șters cu părul capului ei. Iuda a fost primul care a cârtit, dar nu doar el, care a spus, acest mir se putea vinde pe 300 de dinari și din banii respectivi să facem binele, să facem fapta bună și să dăm săracii. Iar Domnul Hristos îi apostrofează și le spune, acest lucru s-a făcut spre mormântarea mea. Pe săraci aveți pururea cu voi, dar pe mine nu mă aveți pururea. Nu așa înțelege lumea noastră de astăzi, că mai bine biserica s-ar ocupa de cei săraci. Biserica s-ar ocupa de spitale, de școli și de alte instituții de binefacere, decât să se ocupe de rostul ei. Cel mai important, și anume acela de a-i conduce pe oameni pe calea mântuirii. Iată, gândeau acum 2000 de ani oamenii în același fel, însă Domnul Hristos le răspunde pe măsură. Dumnezeu nu are nevoie de jertfele noastre, are nevoie de inima noastră. Însă noi atunci când arătăm sentimentele față de cineva, încercăm să o arătăm și în formă exterioară. Câtă bucurie poate aduce un zâmbet? Câtă bucurie poate aduce un gest sensibil? Dar bucuria aduce și o floare. Dar bucuria aduce și un dar. Și atunci, ca noi să ne exprimăm dragostea față de Dumnezeu, este necesar, de pildă, o astfel de frumoasă biserică, precum o aveți dumneavoastră, în care Dumnezeu se sălășluiește și în care putem întâlni să ne aducem mirul rugăciunilor noastre smerite și să-i ștergem picioarele, pentru că nu suntem vrednici să privim mai departe dacă ne gândim la păcatele noastre. Iată, doar două amănunte ca să vedem că lumea de atunci și lumea de acum trăiește în ignoranță. Și nu avem voie să trăim în ignoranță. Dimpotrivă, trebuie să cunoaștem și trebuie să cunoaștem adevărul. Trebuie să cunoaștem nu doar la suprafață, ci în adâncime. Contemporanii Domnului Hristos poate au fost luați prin surprindere, deși nu. Pentru că mai mari poporul i-a ales. Știau și vremea când va veni Mesia. Știau și în ce condiții. Știau și ceea ce trebuie să facă din punct de vedere duhovnicesc. Dar au ignorat. S-au limitat doar pe orizontală. Nu s-au gândit deloc la crucea Domnului Hristos care are perspectiva cerului pe verticală. Nu și-au putut închipui un împărat care să fie răstignit pe lemnul cruce. Cine își poate închipui? Un împărat salvator
care e pe El însuși să se aducă jertfă și nu altfel decât pe lemnul de picioare. Însă noi suntem chemați să înțelegem. De pildă vă dau un exemplu al zilelor noastre. Și vreau să-l interpretați așa cum e sigur. Cât de impresionați am fost noi de Catedrala de la Notre-Dame. Catedrala Notre-Dame, de la Paris. Dar n-am fost așa de impresionați de Catedrala Mântuirii Neamului. Dimpotrivă, opinia publică, opinia internațională, atunci când s-a început sau s-a încercat să se construiască Catedrala Mântuirii Neamului, a fost în opoziție, acum a fost în genunchi, în fața incendiului. Vedeți oameni care nu sunt consecvenți. O sărbătoare de astăzi ne spune și acest lucru, că trebuie să fim consecvenți, dar în adevăr și în dreptate, în realitatea lucrurilor, trebuie să fim consecvenți. Din Evanghelie aflăm că oamenii care au strigat Osana, cuvânt care înseamnă mântuiește-mă acum, acei oameni entuziaști, la câteva zile au strigat mai abitiv, ia-l și ia-l răstignește. Pentru același om, pe cel pe care l-au proclamat împărat, care îi cânta Osanale, de această dată îl doreau răstignit. Oameni inconsecvenți. Ori, sărbătoarea de astăzi, dacă este mare cu adevărat, și dacă ne demonstrează că există o viață veșnică și o înviere a tuturor celor trecuți din această lume, care vor fi judecați, ne descoperă și următorul amănunt. Dacă vrem să câștigăm Împărăția lui Dumnezeu, nu trebuie să fim ignoranți și nici de cum inconsecvenți. Și v-aș da un singur amănunt la care trebuie să țineți seama. Să nu fim ignoranți la credința moșilor și strămoșilor noștri. Și să nu fim inconsecvenți dacă ei au fost drept credincioși, noi să rămânem și să lăsăm moștenirea urmașilor noștri, precum spunea Marele Voievod Ștefan cel Mare. Moldova nu este a mea și nici a voastră, ci a urmașilor voștri. Așadar, acesta este mesajul meu. Dragii mei, să nu fiți ignoranți, să cunoașteți adevărul, să-L iubiți, să-L promovați și mai ales adevărul dumnezeiesc. Și să fiți consecvenți în credința dumneavoastră, în credința noastră strămoșească, în valorile noastre eterne, care țin și de tradițiile noastre strămoșești, pe care trebuie să le punem în valoare. Și tot ceea ce ne definesc pe noi, ca popor, ca nație, ca oameni. Așa să fie. Amin. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului. Amin.